Se lucrează la firma Buctir. Ciolpani a ajuns șef și uite cum trag, bă, oamenii, bă, tot curge apa pe ei săraci. Uitați aici. Ia. Uite aici, șeful ăsta mare, uite aici, nu cum trage. Ăsta la alții mai mărunt, nu știu ce căl, cred că îl doare cap. Zici că dă la locomotivă, fii atent. Dar nu fac umbre, bă, că nu mai putem trage materialul. Uite, mai un picuț și cu... și o să gătăm. Uite acolo, ai văzut? Și voi ziceți că nu lucrează Dumitru. Uite acolo cum lucrează Dumitru, mă. Că nu faceți voi cât face Dumitru, mă. Ăla zici că dă după gâză? Ăla zici că dă după gâză? Da. Așa se trage, bă, frate, cu șpacul, să te alucează. Bă, iar tu cu dinții tăi. Cine ai tu al dracu? Uite aici, ia. Și uite ce fin îl trage. Na, Costine, uite aici, oameni. Meserie. Ai văzut? Ca Vasile, și Vasile trage așa. Și Ștefan trage. Ăla nu biruie din spate, bă, să taluceze după Dumitru, mă. Fii atent, uite ce fac, tot în spate lui se ascunde, bă. Uite cât are, e taluceat și nu-i taluceat. Uite, tot am taluceat de acolo din fund am taluceat, eu până aceea am taluceat. Și uite el, Din fund ai talucat. Bine. uite-l, nie. Ia, că nu biruie, mă, frate. Nu biruie să meargă după Dumitru. El de la poartă trage. Dă-i, mă, dă-i, că ai mâncat, dă-i. Dacă vii tu acasă. E, ce să faci, bă, frate? Asta e viața, uite, vezi pe polistiren, dar Ciolpanii înalt, el ajunge de jos. El e mare pulă. Bă, ce-ați ajuns, bă, hai, Doamne! Mare. Bă, se mai schimbă, vezi, lumea se schimbă. Oamenii la fel. Uite acolo, bă, frate, vezi? Da, dacă ăla mic cu aia mare, multă o minioare. Ăla mare cu aia mică. Na bun, hai că am pierdut deja timp, hai.